Salutare băieți, astăzi noi să ne jucăm în jocul standard și voi sunteți pe canalul Vasea. Așa. Eu sunt nou în jocul ăsta, dar am auzit la alți blogeri și mi-a fost interesant. Poate să mai joc o dată. Dacă ne-a dat o skin, hai să ne jucăm. Am nebuni. Așa, training outside. Nu-mi place harda. Deloc nu-mi place. Da, pentru că eu mai joc. Deci nu mai joc. Eu mai joc în rusă. Da, vedem și putem să facem. Un kill. Ei, mă arăt. A fost lag. Așa. Echipa noastră, nu știu dacă o să câștige. Eu cred că o să câștige, dacă nu câștigăm. Nu o să câștigăm. Și o să pierdem. Așa, eu sunt sniper. Sniper trebuie să mor. Asta tot făcut. Nu. Nu e acolo. E greu. Tot e sniper. Așa, trebuie să facem pricel. M-am omorât. Ei. Da, sniperul nu pot să mă joc. Dacă drept. Pierdem. Nu vreau ca să câștigăm. Dacă sunt cu un kill. Du-te, ia te păzesc. E boi. E boi. Nu kill, dar de ce nu? Mai parcă am pușcat de multe ori, nu? Trebuie să... Dacă nu, dar... Trebuie să mă rând cu vârstă, să... Так, sniperul. Eu nu am fost, am știut. Așa. Nu. Dacă vedeți, nu-mi place pușca asta. Trebuie să mă rând sniperul. Așa, am făcut treaba. Так, noi câștigăm. Am trebuie să ne ducem sus. Sniperul are să ne omoară. Da, n-a sprânească, brat. Așa, sniperul e gata. Am stat în loc. Ăla. Shotgun. Mulțumesc pentru ajutor. Nu cred că nu au văzut. Spui. Oi, băgoși. Bine.
Băieți, eu nu pot să mai fac mai departe pentru că m-am citit instrucția la telefon și au zis că scris că nu se poate să filmez mai mult de 5 minute. De mâine, când o să iei 5 like-uri în video ăsta, pe să fac a doilea parte, bine? Hai, paca!